Tot ceea ce se întâmplă în Ucraina în ultimul timp, așa cum știm, favorizează foarte, foarte mult Rusia lui Putin, de parcă s-ar fi înțeles, nu știu, Dumnezeu știe ce se întâmplă acum la Casa Albă, pentru că este foarte, foarte grav. În ultimele 48 de ore, ucrainenii au fost bombardați masiv cu rachete. Ei se apără pe orb, cum ar veni, pentru că nu au acces la sateliții americani, nici a lui Elon Musk, Starlink-ul. Și ieri s-a anulat și contractul cu Maxar Technologies. Și mi se pare că Trump, prin toate deciziile luate împotriva Ucrainei, amplifică crimele de război rusești și mărește pierderile ucrainene în fiecare zi. Și frontul de la Sumi, din zona Kursk, stă să cadă, adică ucrainenii s-ar putea să piardă tot avansul pe care l-a avut în ultimele 3 luni în zona Kursk. Și atunci ne putem întreba și noi care este motivația lui Trump, de ce face toate aceste lucruri. Donald Trump și întreaga sa suită de la Casa Albă, în frunte cu Rubio, cu Musk, cu Elon Musk, cu J.D. Vance, vor să implementeze, așa cum vă spuneam și zilele trecute, un soi de feudalism tehnologic sau un neofeudalism, un tehnofeudalism digital, foarte periculos, după părerea mea, pentru democrația și libertatea americanilor, dar și o lovitură grea pentru întreaga lume liberă, care se bazau, bineînțeles, pe leadership-ul, pe democrația americană ca pilon de bază. În acest context, securitatea noastră, națională, a europenilor și a românilor, ține foarte mult de solidaritatea noastră a tuturor, a țărilor europene, care este esențială, iar România, oameni buni, nu poate deraia nici măcar 1 milimetru de la acest parcurs european, pentru că dacă o vom face, nu vom mai exista mâine ca stat liber și independent. Așa că gândiți-vă foarte, foarte bine pe cine urmează să susțineți și să votați la viitoarele alegeri din luna mai, pentru că sunt cruciale pentru noi. Nu o să ne mai apere nimeni dacă votăm un Călin Georgescu, dacă va fi lăsat să candideze, sau un George Simion, care veți vedea că dacă lui Georgescu îi se va interzice candidatura, va intra în joc, că mai are vreme încă să o facă. Bun, nu vreau să mă lungesc pe această introducere foarte mult, vreau să intrăm direct în subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Bombardarea Dovro-Pila, în regiunea Donetsk, a produs cel puțin 11 morți și 30 de răniți. Iată efectele acestei retrageri americane care doresc o Pax Americana în favoarea Rusiei. În dimineața zilei de 8 martie, salvatorii au raportat că numărul morților din loviturile rusești din Dovro-Pila, regiunea Donetsk, a crescut la cel puțin 11, iar 30 de persoane au fost rănite. Ieri seară, rușii au atacat centrul Dobropiliei cu iar cel puțin 11 persoane au fost ucise și 30 rănite. 8 clădiri cu 5 etaje, o clădire administrativă și 30 de mașini au fost avariate. Incendii au izbucnit în clădirile de locuit și într-o clădire administrativă. Deci a dat lovituri cu șahed, avariind mașina de pompieri în timpul salvărilor. Deci după ce au dat cu rachete, au dat și cu drone șahed, pentru ca ucrainenii să nu poată să fie salvați de către salvatori dintre dărâmături și din focul provocat de incendii. Și vedeți aici foarte bine ce se întâmplă, oameni buni, în Ucraina. Mulțumită lui Putin, bineînțeles, și lui Trump, care a tăiat ajutorul american și i-a lăsat pe ucraineni
apărarea antiaeriană ucraineană, Patriot, nu mai are informații de la sateliți. Poliția Națională a confirmat că printre răniți se numără și 5 copii. Deci, oamenii legii au clarificat de asemenea că rușii au lansat un atac combinat asupra orașului folosind o rachetă Iskander-M, una Tornado S, MLRS și două drone de tip Shahed. Și putem să ne amintim și ce s-a întâmplat ieri, că 5 persoane și 9, au fost ucise și 9 rănite în atacurile rusești din zona Donetskului. Știrea este de ieri. Nu mai revenim asupra ei decât așa ca un model de atac al rușilor care atacă din ce în ce mai mult obiectivele civile ucrainene, din păcate. Institutul pentru Studiul Războiului analizează modul în care Rusia exploatează lipsa ajutorului militar al SUA pentru Ucraina. Experții institutului spun că, în absența ajutorului SUA pentru Ucraina, rușii își intensifică ofensivele pe câmpul de luptă și măresc puterea loviturilor combinate cu drone și rachete pentru a epuiza antiaeriana Ucrainei și a se adapta la inovațiile în domeniul războiului electronic. Și știm foarte bine ce s-a întâmplat și în noaptea de 6 spre 7 martie și azi noapte 7 spre 8 s-au intensificat loviturile rusești cu rachete și drone asupra Ucrainei. Analiștii speculează că forțele ruse au început să crească numărul de drone Shahed și drone captură în pachet de atac încă din toamna anului 2024, probabil că se vor adapta la inovațiile ucrainene de succes în războiul electronic. Și vedem foarte bine, de fapt, cum arată toată această situație, se poate vedea în acest tabel. În ianuarie 2025, forțele ruse au lansat în medie 83,4 drone per grup de lovitură, în februarie 2024 139,3, aproape 140 de drone per grup de lovitură, iar în perioada 1 martie-7 martie o medie de 129 de drone pe grup de lovitură. Vedem aici toată evoluția. Forțele ruse au inclus doar sporadic rachete în sistemele de lovitură în ianuarie, februarie și martie 2025, iar cele 67 de rachete lansate într-o serie de lovituri între 6 și 7 martie reprezintă un număr mai mare decât în loviturile anterioare cu rachete din acest an. Bun, toate aceste lucruri se întâmplă, aveți știrea aici mai departe, toate aceste lucruri se întâmplă, oameni buni, pentru că li se permite, pentru că Donald Trump face jocurile Rusiei prin oprirea ajutorului pentru Ucraina și, bineînțeles, la accesul acestora la informații și la date din sateliții americani. Știri proaste de pe front. Deep State a raportat despre avansul rușilor în două așezări din regiunea Kursk. Azi noapte, noaptea de 7 spre 8 martie, analiștii proiectului Deep State au raportat avansul rușilor în vechea Sorocina și noua Sorocina, în regiunea Kursk a Federației Ruse. O să vă arăt hărțile mai târziu. Așa, mai devreme s-a știut că armata rusă a spart linia defensivă ucraineană la sud de Suja, în regiunea Kursk. Forțele de apărare încearcă să stabilizeze situația, forțele de apărare ucrainene. O știre bună, deci una caldă, una rece. Air Force ucrainean prezintă imagini unice, luptătorii Mirage doboară rachete rusești KH-101 și vedem foarte bine aici în imagine un flash de lumină. Probabil acolo s-a întâmplat impactul dintre racheta ucraineană și racheta rusească. Forțele aeriene ucrainene au împărtășit imagini ale activității de luptă ale avioanelor Mirage 2000 care au respins un atac masiv rusesc pe data de 7 martie. Prezentat de Yuri Ignat, care spune fotografii istorice de la un pilot ucrainean. Luptătorii Mirage 2000 ai forțelor aeriene furnizate de către Franța
Ucrainei doboară pe cerul Ucrainei rachete de croazieră X-101 în timpul atacului rusesc din 7 martie. Mulțumim partenerilor. Și aici vedeți niște poze cu aceste imagini. Și putem să intrăm pe știrea care a precedat această știre. Știm foarte bine că peste 260 de drone și rachete pe data de 7 martie au atacat Ucraina și că atacul rusesc a fost respins pentru prima oară și cu ajutorul avioanelor Mirage 2000. Bun. Mergem mai departe. Rusia raportează un atac cu drone la o rafinărie de petrol din regiunea Leningrad. Și vedem aici fum. Autoritățile ruse au declarat că dronele au atacat o rafinărie de petrol din regiunea Leningrad, potrivit serviciului rusesc al BBC și al guvernatorului regiunii ruse Leningrad, Alexander Drodzenko. Drodzenko spune că un atac a unei drone asupra Kinev, în districtul Kirish, a fost respins, iar forțele de apărare aeriană rusești au doborât o dronă în apropiere, iar alta a fost distrusă pe teritoriul întreprinderii. Resturile căzute au deteriorat structura exterioară a uneia dintre rezervoarele uzinei. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Iar acum trecem la ziua 1109 a războiului din Ucraina. Pierderile rusești de pe front, așa cum vi le prezint în fiecare zi. La data de 8 martie, 1000 de soldați ruși au fost pierduți pe câmpurile de luptă din Ucraina, 4 tancuri, 12 vehicule blindate de luptă, 24 de piese de artilerie, un lansator de rachete și 3 mijloace de apărare antiaeriană rusești au fost pierdute în ultimele 24 de ore. Și aici aveți lista cu pierderile totale ale rușilor de la începutul invaziei și cu pierderile pe ultimele 24 de ore. Așa, intrăm pe hărți, pentru că, așa cum vă spuneam, s-au întâmplat niște lucruri destul de nasoale în ultimul timp pe frontul din Ucraina, și anume, rușii au reușit să ocupe niște zone pe care le ocupau înainte ucrainenii, și anume vorbim acum despre Suja, zona Kursk, unde, așa cum se poate vedea din imagini, asta se întâmpla, așa arăta harta unde ucrainenii dețineau poziții în zona Kurskului la 1 martie, și iată cum arată în momentul de față. Deci frontul a fost străpuns destul de tare. Nu știu dacă ucrainenii din această zonă vor cădea în încercuire sau se vor retrage, dar vedem că frontul a evoluat foarte rău, mai ales în ultimele 3-4 zile și mai ales în data de 7 spre 8 vedem o prăbușire a frontului în această zonă care face parte din Federația Rusă, dar care a fost invadată acum aproape 4 luni de către ucraineni. De aici mergem mai departe și încercăm să prezentăm fronturile din Ucraina și ne vom axa foarte mult pe zonele centrale și de sud. Să vedem dacă s-a întâmplat ceva semnificativ. În partea de sud nu foarte mult.
Vedem aici în Velica Novosilka niște mișcări. O să mărim puțin ca să vedem mai bine ce se întâmplă. Da? Vor să cucerească această localitate, vor să încercuiască rușii și din păcate vedem că, da, într-adevăr, de 1 până în 8 au tot avansat în această zonă. În zona de la sud de Pokrovsk vedem și aici niște mișcări interesante, pentru că ieri și alaltăieri erau niște mișcări contrarii. Dacă ne uităm din 1, 2, 3 martie, 4 martie, ucrainenii chiar au reușit să pătrundă în aceste zone, dar și chiar 5, dar apoi în 6 și chiar în 7 frontul a stagnat. În schimb, în zona Andriivka vedem foarte bine ce s-a întâmplat din 1 până în 8. Iată. Rușii au reușit să pătrundă în anumite zone. Bun. Sper ca frontul din Ucraina să nu cadă. Deocamdată Kurskul se pare să fie o problemă foarte mare. Zona Toretskului. În zona Toretskului, așa cum se vede din imagine, în ultima perioadă este foarte, foarte stabilă și nu s-au întâmplat lucruri semnificative. Da? Dacă o luăm bucată cu bucată. O să intrăm în zona Chasov Yar și apoi mergem înapoi să vedem în detaliu ce se întâmplă de fapt în Kursk. Vedem că în zona Chasov Yar rușii au reușit o mică străpungere la nord, dar nu esențială. Bun, nu-i bun deloc, ne pare rău că se întâmplă așa ceva, mai ales că Statele Unite ale Americii în momentul de față îi ajută pe ruși să facă aceste lucruri. Vedem foarte bine, aici sunt foarte multe unități deja. Unitatea de regimentul, de fapt, 56 de asalt aeropurtat și garda 137 a diviziei 106 aeropurtate rusești. Da? Vedem tot felul de regimente, unități care sunt deja în această zonă. Și vom intra să vedem prima dată partea de nord, ce s-a întâmplat în această perioadă. Opa. Așa. Și apoi sudul Kurskului. Da? Vedem în timp real ce s-a întâmplat în această zonă, după care mergem în partea de sud pentru a vedea ce s-a întâmplat și aici. Da? Este un teren destul de jos aici, în partea asta, și practic toată treaba s-a petrecut începând cu 6 spre 7 și 7 spre 8. Da? Vedem aici, practic, ucrainenii au fost scoși din această zonă joasă, care era destul de greu de apărat. Aici este Sugia, zona Sugia. Eu sper ca ucrainenii din această zonă să nu cadă în încercuire, pentru că am văzut foarte bine că aici sunt foarte multe unități rusești la nord și, mă rog, lucrurile nu stau foarte bine, dar sperăm ca frontul să-și revină și în această zonă. Ce spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului în evaluarea campaniei ofensive rusești din data de 7 martie? Nu o să repetăm lucrurile care au fost spuse deja, care le-am prezentat,
Da? Toate aceste lovituri care forțele rusești le-au efectuat cu rachete și drone împotriva Ucrainei noaptea de 6 spre 7 și azi noapte 7 spre 8 asupra Ucrainei, în timp ce forțele rusești continuă să adapteze pachetele de atac pentru a copleși umbrela de apărare aeriană a Ucrainei, prin creșterea numărului total de drone și de captură, și fiecare atacurile rusești asupra Ucrainei, demonstrează faptul că rușii și Putin nu doresc pace în acest moment, iar retorica lui Donald Trump este una extrem de păguboasă pentru Ucraina, ca să nu spun mincinoasă, pentru că nu are nimic de a face cu ceea ce se întâmplă în momentul de față în Ucraina. Bun, mai departe mergem cu știrea că potrivit căreia forțele ruse au început să mărească numărul de drone și momeală în pachete de atac încă din toamna anului, de asta cred că v-am spus-o deja, nu mai intrăm pe ea. Rusia va profita probabil de suspendarea ajutorului militar al SUA și a partajării informațiilor cu Ucraina pentru a-și intensifica campania de lovituri cu rază lungă pentru a epuiza rachetele ucrainene de apărare aeriană, care nu mai vin în momentul de față, așa cum știm, din cauza faptului că Trump și cu gașca curtea de la Casa Albă au decis ca Ucrainei să îi se taie aceste ajutoare. Forțele ucrainene vor trebui probabil să fie mai selective în ceea ce privește interceptarea loviturilor pe măsură ce stocul lor de interceptori scade, fără aprovizionare la orizont, iar atacurile rusești de succes împotriva instalațiilor energetice ucrainene vor avea probabil efecte de durată asupra capacității Ucrainei de a genera energie pentru baza industrială militară a Ucrainei și pentru cea de uz civil. Bun, forțele ruse intensifică și mai mult operațiunile ofensive în zonele din prima linie, probabil pentru a valorifica orice impact pe termen lung pe câmpul de luptă al încetării ajutorului SUA pentru Ucraina. Și așa cum vă spuneam, forțele ruse au avansat recent în nordul regiunii Sumi, pentru prima dată din 2022, când forțele ucrainene au împins forțele ruse din zonele semnificative ale teritoriului ucrainean după primele luni de avans rusesc. Forțele ruse probabil intenționează să folosească progrese limitate în regiunea Sumi pentru a expulza complet forțele ucrainene din regiunea Kursk. Și de asemenea, forțele ruse au intensificat recent operațiunile ofensive menite să pună mâna pe Chasov Yar și pe Konstantinivka, așezarea cea mai sudică a centurii de fortărețe a Ucrainei din regiunea Donetsk. Și avem aici hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului, harta de la Chasov Yar pentru data de 7 martie. Bun. O știre foarte interesantă. Serviciile de informație ale Lituaniei au evaluat că Rusia poate avea capacități de a conduce o campanie limitată împotriva uneia sau mai multor țări NATO în termen de 3 până la 5 ani, care este o evaluare care este în concordanță cu evaluările anterioare ale Institutului pentru Studiul Războiului despre eforturile Rusiei de a-și restructura și pregăti armata și societatea pentru un viitor conflict cu NATO pe termen mediu și lung. Un conflict pe care eu sper ca rușii să-l piardă, în primul rând, prin reînarmarea masivă a Europei și descurajarea Rusiei, astfel încât acest conflict să nu aibă loc niciodată decât sub forma unui conflict înghețat. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal,